Rămâneți în cetate până când veți primi o putere. Le spunea Domnul nostru Iisus Hristos ucenicilor, apostolilor, înainte să se înalțe la cer. Fără acea putere, fără acea călăuză, tu nu vei putea păși pe acest pământ. Tu nu vei putea ține piept celui rău pe acest pământ. De aceea ne va spune că ne va trimite călăuzitorul, care este Duhul adevărului, care este Duhul Sfânt, frații mei, Hristos în voi nădejdea slavei. Fără Duhul Sfânt, frații mei, nu vom putea face nimic, pentru că spune cuvântul Domnului Iisus Hristos că despărțiți de mine nu puteți face nimic. De aceea, dacă n-ai Duhul lui Hristos în tine, nu vei putea face nimic. De ce? Pentru că Hristos în voi este nădejdea slavei, Duhul adevărului, însă El va mijloci pentru voi. Însă Duhul slavei ne va învăța și ne va călăuzi în tot adevărul și ne va spune ce trebuie să facem. De aceea, cine nu are Duhul lui Hristos, nu este al lui Hristos. Dacă vrei să fii al lui Hristos, cere acea putere, cere Duhului, pentru că El te va călăuzi și El va mijloci pentru tine și îți va spune ce trebuie să faci.